Prietenilor, vă pup și vă salut cu respect. Am venit la Argeș și mi-am amintit de o întâmplare foarte tare și foarte comică totodată. Fiți atenți, măi, prieteni. Deci, dacă o să ascultați până la capăt întâmplarea asta, deci râdeți de... faceți pe voi de râs, vă spun sincer, foarte tare. Am plecat la pescuit, eu și încă trei prieteni de-ai mei. Gini, îl cunoașteți deja, că am fost cu el la pescuit și cu Cocoș. Deci cu Gini, cu Viorel și cu Gabi. Și eu, deci patru inși. Pe atunci... aveam biciclete, mergeam cu bicicletele la pescuit. Vă dați seama, eram copii. Gini era cel mai mare dintre noi, dar nici el nu era foarte mare, nu mai știu, 17 ani, 18 ani avea Gini pe atunci. Eu vreo 13 ani, 14, Gabi la fel, Viorel la fel, deci eram copii, înțelegeți? Și am plecat la pescuit cu bicicletele. Dar auziți unde, măi, oameni? La Gogoșari. Ca să înțelegeți așa distanța de la Giurgiu la Gogoșari, vreo 25 de kilometri. Măi, oameni, vreo 25 de kilometri. Vă dați seama, cu bicicletele. Am plecat de la 1 noaptea, nu mai știu, 12, 1 noapte dimineața. Gabi mergea primul, că Gabi avea un far în față cu un bec, cu dinam dintre ăla de se pune la roată, știți? Eu la fel în spate, că aveam și eu un far cu dinam. În spatele meu Viorel și ultimul era Gin. Și auziți, măi, oameni, așa să vă povestesc toată întâmplarea, deci, vai de mine. Am luat de acasă 4 beri, că am uitat să vă spun. Bine, ne-am luat mâncare, brânză, roșii, salam, înțelegeți? Și am luat 4 beri, dintre alea cum era atunci Ursus, la jumate, nu știu la cât era, la sticlă de sticlă. Și am luat 4 beri ca să-i dăm la paznic, să ne lase să pescuim. Și le-am pus toate într-un ghiozdan, înțelegeți, cu apă, cu astea și pe biciclete. Și undeva între Gogoșar și Vieru, măi, oameni, face Viorel pană. Deci Viorel era în spatele meu. Era primul Gabi, eu, Viorel și Gini în spate. Și face Viorel, măi, oameni, pană. Pe față. La bicicletă. Ai, ce să-i facem? Cum să facem pana? Că n-aveam nimic ca să lipim camera și astea, înțelegeți? Hai de mine, băi, ce facem? Gini ce zice? Fiind mai mare decât noi, înțelegeți? Băi, hai mă că știți ce facem? Scoateți camera de acolo, zice? Scoatem cauciucul așa doar o parte și umplem cu iarbă. Băgăm iarbă acolo, iarbă uscată, zice, de aici după câmp. Hai de capul meu, vă dați seama, noi am crezut că ăsta ne ia la mișto prima dată. Băi, Gini, zic, tu faci mișto de noi? Băi, frate, zic, eu vorbesc serios, băgăm iarbă, umplem cauciucul cu iarbă de jur împrejur, tot, înțelegi? Și merge fără probleme. Bine, mă, hai să facem așa. Băi, oameni, și intrăm pe câmp și dă-i și adună iarbă, dă-i și strânge iarbă și bag acolo, pe cauciuc, înțelegeți? Am umplut bine cu iarbă, cu fân. Făceam așa sul, înțelegeți? Fânul făceam sul și îl puneam pe cauciuc. Măi, oameni, băgăm cauciucul înapoi și plecăm. Fiți atenți de ce vă povestesc asta de la început, ca să vedeți ce legătură are. Măi, oameni, așa mult îmi place să stau și să vă povestesc, dar nu vă vine să credeți. Și
ajungem într-un final pe baltă. La Gogoșar, cei care cunoașteți zona pe acolo, urci dealul, înțelegeți? Urci dealul și urci ca lumea, nu știu, 400-500 de metri, 300 de metri, nu știu așa exact cât este, dar urci un deal și pe urmă cobori spre baltă. Băi, oameni, vă dați seama, ne-am dat jos după bicicletă și dă-i și urcă și dă-i și urcă, împingeam bicicletă. Vă dați seama, aveam mâncarea noastră, aveam apă, o grămadă, undiți, lansete, pregătiți, băi, oameni, dacă ne-am plecat de noapte, vă dați seama, pregătiți cu de toate, cu pături, cearșaf să ne învelim, hai de mine, că vroiam să rămânem și peste noapte acolo, înțelegeți, la pescuit. Deci eram hotărât rău de tot pe el. Am că gata, îl mâncăm, îl rupem. Și auziți, măi, oameni, ajungem acolo de dimineață, nu știu dacă se luminase afară bine, bine, dar era între, știți? Și ajungem acolo, măi, oameni, și ne instalăm. Eu vă spun sincer, eu nu prea sunt cu pescuitul să dau la pește, să prind, să astea, nu prea mă pasionează pe mine așa mult, dar îmi place foarte, foarte mult în natură. Să merg și să stau acolo, să-mi pun o pătură, mai ales seara, vă spun sincer, că eu de-aia vreau să rămânem peste noapte, că mie îmi place noaptea să mă întind așa pe o pătură și să privesc cerul, înțelegeți? Să văd stelele alea așa, să văd doar stelele, înțelegeți? Mamă, și acolo era o priveliște frumoasă, măi, oameni, cu verdeață, vai de mine, porumbul era așa aproape să se facă, înțelegeți? Și ne instalăm acolo. Eu îmi iau o singură undiță, nu mai știu dacă mi-am luat-o eu de acasă sau mi-a dat-o Gabi, nu mai știu exact. Îmi iau o undiță și mă pun acolo, înțelegeți? Ăștia, ai de mine, deci Viorel, Gabi și cu Gini, băi, oamenii ăștia sunt pescari înrăiți, înțelegeți? Înrăiți, nu așa, puși pe treabă. Și eu ce zic, băi, eu mă dau mai într-o parte așa, zic, că eu mai fac gălăgie, mai bag picioarele în apă, mai mă bălăcesc, mai asta, zic, să nu vă deranjez. Bine, mă, bine, zice, dă-te mai încolo, da, da, zice, dă-te mai încolo că tu mai bagi picioarele în apă, că mie asta îmi plăcea, știți? Să intru cu picioarele în apă și să stau așa cu picioarele în apă. Măi, oameni, și mă dau așa la vreo 5-6 metri mai încolo puțin, nici prea departe ca să-i aud ce vorbeau, că ei vorbeau, povesteau, înțelegeți? Încet, încet să nu-i audă peștele. Băi, oameni, și iau alea patru beri, înțelegeți? Și le bag în apă, că aici unde stăteam eu cu picioarele, că de-aia vă spun, mi-am ales un loc cu malul aproape de apă și apa mai mică, așa la adâncime. Și iau berile și le bag aici, în apă, lângă mine. Deci apa, berea, ce-am avut noi, lichide, le-am pus aici, la rece. Înțelegeți? De apă la rece. Și ăștia puși pe treabă, pa, cu lansetele, cu alea, cu momeli, cu, hai de mine, cu porumb. Deci pasionați, înțelegeți? Păi, oameni, s-a făcut ceasul vreo 11. M-a luat o foame, pa, de capul meu. Gini fiind mai mare decât noi și el era cu gătitul, cu astea pe atunci, îi spun, băi, Gini, zic, bă, mâncare, m-a luat o foame, zic, nu mai pot, băi, Gini, haide să preparăm ceva, zic, să mâncăm. Haide, mă! Băi, oameni, și punem, vă dați seama, fiți atenți, noi ne-am luat salam, ce să-i, carne și asta, că se strica, nu frigider, nu, astea, vă dați seama, se strica. Și am luat salam. Dar am luat salam ca lumea, nu mă știu, am luat mult. Și am tăiat felii groase, așa, ca pe deget, înțelege? Le-am tăiat felii, ne-am luat noi un grătar dintre ăla așa mic, înțelegeți? Facem un foc, mă rog, punem grătarul și auziți pe grătar salamul la fript.
Mamă, eu vă spun sincer, deci foarte gustos, fai de mine și un miros, mă, deci și acum am apă în gură, vă spun sincer, chiar să încercați și voi să vedeți ce gust are, foarte bun, salam pe grătar. Băi, oameni, și pune gin, înțelege, și frige salam pe grătar, pac, pac, cu roșii, cu brânză, cu de toate acolo, o masă, înțelegeți, super bună, super bună. Și eu vă spun, sincer, pe baltă, mâncarea are un gust de 10 ori mai bun decât ai mânca la masă, la restaurant, unde vrei tu. Nu știu, cel puțin părerea mea, eu vă spun sincer, părerea mea. Eu prefer mai mult să mănânc în natură, la picnic, cum se spune, decât la restaurant, indiferent cât de scump ar fi el. Și, băi, oameni, ne punem la masă, la masă. Vă dați seama, pe pătură, jos, pe iarbă, acolo ne-am pus masa, ne-am pus așa, turcește, înțelegeți? Și dă-i și bag. Băi, oameni, aveam o foame și am mâncat. După ce mâncăm, ne punem iar pe treabă. Eu îmi bag picioarele frumos în apă, mi-au undița și dă-i. Și ascultam ce povesteau ăștia, râdeam, înțelegeți? Și auziți, măi, oameni, ce fac, fiți atenți. Iau o bere de aici, de lângă mine, o desfac, înțelegeți? O desfac și fără să mă vadă ăștia, mă întorceam și dă-i. Băi, oameni, eu nu sunt cu băutura, înțelegeți? Eu nu... Ați văzut că nu, eu nu prea consum. Cine știe când un pahar cu vin, când mai fac un grătar, că ați văzut că vă fac vloguri cu vin, cu grătar, cu asta. Și vă povestesc întâmplări din viața mea de acolo, din Spania. Băi, oameni, și bea o bere, mai bea una. Băi, zic, ce naiba, mă, zic, beau berile. Noi, berea, de ce am luat-o? Ca să o dăm la paznic, v-am spus să ne lase să dăm la pește, că trebuia să vină paznic. Băi, oameni, fiți atenți. Să dăm berea la paznic și beau două beri. Ce zic? Băi, ce fac, mă, mucați, că am băut berea la paznic. Când o veni acum paznicul, zic, să vezi ce ne ia ăsta la goană. Ce fac, măi, oameni? Iau sticla cu bere, pun apă în ea, o umplu cu apă. Și îi pun capacul, dopul înapoi. Pac, pun dopul, apăs bine acolo, îl îndrept, că el se strâmbase, înțelegeți? Îndrept dopul frumos, îl pun înapoi la sticlă și pun sticla în apă. Păi, oameni, când mă uit eu așa la sticlă și o văd că era frumoasă, înțelegeți, nu se cunoștea. Alea două beri, eu, ca să fiu sincer cu voi, m-au făcut pardaf. Vedeam totul că se învârtea în jurul meu. Vă dați seama, mă îmbătasem. Mă îmbătasem, măi, oameni. Eu nefiind obișnuit, înțelegeți, 13-14 ani, eu le-am băut pentru că erau reci, înțelegeți? Reci și am avut, nu știu, după ce am mâncat, m-a luat pofta aia. Măi, oameni, ce zic? Băi, am băut astea două, zic, uite, se vede bine cu apa asta în ele, zic, nu se bagă de seamă, să mai iau una. Și mai iau una, măi, oameni. Și o desfac și pe aia. Și dă-i. O beau. Și o iau și pe cealaltă. Băi, oameni, și beau astea patru beri. Pa. Mă îmbătasem, vă spun sincer, mă luase rău de tot. Cred că prima dată în viața mea când m-am îmbătat, atunci a fost. Nu cred, sigur. Prima dată în viața mea când m-am îmbătat, atunci a fost. Băi, oameni, și văd pe partea cealaltă, o șaretă și cu un cal și paznicul, bineînțeles, în șaretă și venea pe partea cealaltă. Dă-i. Băi, oameni, și un praf în urma lui. Ma, eu așa, înțelegeți, turmentat cum eram, îl văd. Vă dați seama că eu urmăream să văd când vine paznicul, că paznicul era pe partea cealaltă cu cabana lui acolo. Și le zic la ăștia, că ăștia erau în stânga mea. Băi, zic, Gini, ce să vedem pe partea aia la altă? Să fiu eu sigur, înțelegeți?
Bă, zice, ăla cred că e paznicul. Vine să-i dăm, să-i dăm berea. Să pregătești alea Bogdane, să le pui într-o pungă, să-i le dăm. Bine, mă, Gini, zic, bine. Le pregătesc. Băi, oameni, mă duc, iau o pungă, înțelegeți? Iau berea, berile de acolo din apă, le pun în pungă, strâng bine punga la gură, să nu desfac ăsta aici, ați înțeles ideea? Zic, dacă desfaceți, desfac acolo. Și strâng bine, fac nod bine la pungă, înțelegeți? Și pun în apă. Și-l văd pe ăla cu șareta, dă-i, dă-i, dă-i pe paznic. Și ajunge paznicul la noi. Băi, băieți, zice, ce faceți? Ați venit la pescuit? Da, unchiule, vei să dăm și noi. Eu nu vorbeam. Auziți, măi, oameni, eu chiar dacă vorbesc mult și sunt vorbăreți, atunci n-am vorbit. De ce? Că mă simțeam eu că nu sunt în stare, înțelegeți? Să nu mă fac de râs, să nu mă dau de gol în fața ăstora, că m-am îmbătat, că am băut bere. Sunteți bine, mă, băieți, ați prins ceva? Nu, unchiule, n-am prins nimic, nu, că mai stăm puțin și plecăm acasă noi, înțelegeți? Dar ăștia prinseseră, înțelegeți? Dar au mințit. Mai stăm puțin și plecăm acasă, nu, nu mai stăm. Da, ziceai să-ți lăsăm și luma ta ceva, zice, înainte să plecăm, să... Ce aveți, mă, pentru mine? Ia, mă, că m-ați făcut curios și eu, stau hoț, înțelegeți? Bogdan ne scoate berea, mă, și dă la om. Măi, oameni, și iau punga de acolo. Eu vă spun sincer, nu m-am ridicat de jos că mi-a fost frică să nu cad. Că eu mă simțeam că nu sunt în stare, măi, oameni, deci eram conștient. Zic, unchiule, vino bre încoace, zic, și ia astea, că ia, uite, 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 zic, îmi trage, îmi trage. Eu, du-te, trage, dar să nu mă ridic de jos. Îmi trage, zic, să fiu atent aici, să fiu atent, zic, că îmi trage, vino, vino și astea. A, bravo, băi, nepoate, bravo, băi, nepoate, zice, hai, hai, zice, poate-l prinzi, hai, acum să-l văd și eu. Da, uite că nu-mi trage. Da, zic, ia, ia, să fiu atent. Vine, măi, oameni, și ia punga de aici, o pune în șaretă, înțelege? Mai stă puțin de vorbă cu noi și pleacă. Vai de mine! Băi, oameni, de câte ori mi-aduc aminte cu ăștia când ne întâlnim cu Gini, cu Gabi, cu Viorel, înțelege? Vai de mine, deci... Deci de nu râdem de... Vai de mine, e una să vă povestesc acum și vă dați seama cum a fost atunci, acolo, întâmplarea. Și pleacă, măi, oamenii ăsta cu șareta. Și-l văd pe partea cealaltă și-l urmăresc și-l urmăresc. Și văd că ajunge la el, la cabană. Gini deja gata și-a întins lansetele, undițile. Undițile, bomeală, dă-i la pește, mămăligă, porumb. A mers aici pe câmp, că în spatele nostru era porumbul pus și porumbul era în lapte, așa, aproape să facă, știți? Ai oameni și merge pe câmp și taie cu cuțitul la porumbul ăla, așa, cu lapte și îl aruncă în apă, ca momeală. Eu mă uitam la el. Zic, Doamne, zic, dacă nu s-ar întoarce ăla înapoi, zic, ce bine ar fi, dar ceea ce nu cred. Măi, oameni, și-l văd pe Gini că se pregătește. Gabi la fel. Fai de mine, deci Gabi era nebunit. Viorel, auziți? Viorel de acasă și-a făcut miez de pâine cu ou amestecat, așa, s-a făcut ca și mămăliga, galben. Înțelegeți? Făcea cocoloașe mici, băga în ac și dătea la pește. Bună idee! Deci ei făceau concurs între ei, ca să înțelegeți care prinde mai mult. Mai oameni, nu durează o jumătate de oră. Mam. Și când mă uit pe partea cealaltă, că eu stăteam cu ochii mai pe partea cealaltă și făceam rugăciunea în gândul meu să nu vină paznicul. Mă rugam la Dumnezeu să nu vină paznicul. Măi, oameni, oi loc! Și când îl văd pe ăla cu șareta cu o viteză, mă, cu un praf în urma lui, deci nu se mai vedea șareta și calul, vă spun sincer. Mă, Gini, zic că ăla e paznicul pe partea cealaltă, băi, vine încoace la noi, n-are, bă, treabă cu noi, gata, i-am dat berile, zice, n-are treabă cu noi, noi stăm aici la pescuit, zice, până mâine, mă, până mâine. Băi, Gini, zic,
Știi ce am făcut? Am băut berea, băi, frate. Și am pus apă în sticlă. Băi, ești nebun la cap? Așa ai făcut? Așa am făcut, băi, Gini. Ma, vine paznicul cu aici. Strângeți repede tot. Băi, oameni, și ia Gini la setele cu brațul. Ia undițile, le bag acolo. Sacul ăla, înțelegi, le pune pe bicicletă, le leagă. Băi, ne omoară paznicul, fugiți. Eram copii, măi, oameni, vă dați seama, dar nu stăteam noi să... Că ăla venea, cred că ne bătea, ați înțeles, am pus apă în sticlă. Ce faceți, mă, mă luați la mișto? Mai ales că ne vedea copii. Mamă, băi, oameni, și pune malea pe bicicletă. Ce v-am spus? Urci dealul și cobori spre baltă. Acum invers, urci, înțelegi, urci înapoi și pe urmă cobori. Mă... Cu toate alea pe bicicletă, puse vraiste, le-am legat cu oațe, cu sârme, cu ce am nimerit, undițile, lansetele, le-am ghiozdanul în spate, sacoși, tot ce am avut. Măi, oameni, fugiți! Ce să mai aibă ăștia timp să se ia de mine și să-mi zică sale, nu mai, aici era contratimp. Scapă cine poate. Și eu iau bicicleta, strâng undița, înțelegeți? Eu arunc lui Gabi, ia-ți-mă undița! Ia-ți-mă undița, zic. Îmi iau bicicleta și dă-i la, iau-o la fugă pe deal în sus. Vă dați seama, eu n-aveam mult bagaj. Bine că aveam ghiozdanul, mai aveam o sacoșă, dar ăștia au rămas cu bagajul ăla mult. Și fugim, măi, oameni. Și-o ia Gabi, primul înainte, că Gabi avea bicicleta asta, înțelegeți, cu asta. Da, măi, oameni, Gabi a luat bicicleta cu cauciucul ăsta, cu iarbă. Și ia Gabi, măi, oameni, bicicleta cu cauciucul ăsta spart, înțelegeți, cu roata aia spartă, cu iarbă în ea. Ia bicicleta și fuge cu ea în sus, Iorel în spate, sau eu nu mai țin minte, și Gini, țin minte că era ultimul. Și Gini ne spunea, fugiți, băi, fugiți, băi, fugiți! Și noi fugeam, băi, oameni. Ăsta nu ne vedea, înțelegeți că noi fugim, că era porumb, era, mă rog, nu se vedea de acolo. Măi, oameni! Și se urcă Gabi al meu pe bicicletă. Am urcat dealul și acum să-l coborâm. Și se urcă Gabi al meu pe bicicletă și la coborâre a început roata aia, cred că s-a strâns iarba într-un loc, înțelegeți? Și a început roata aia, bum, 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 să sară așa în sus. Măi, oameni, și-l văd pe Gabi cu aia și cade la un moment dat cu bicicleta jos și se duce târâș. Și intră prin porumbul ăla, s-a dat de-a rostogolul, vă dați seama că era panta abruptă, înțelegeți? Vai de capul meu, și-a căzut ăla, s-a dus în porumb. Băi, opriți! Ce să mai oprești, măi, oameni, că aveam o viteză, înțelegeți? Viorel era în fața mea și auziți? Viorel trage stânga de bicicletă, cade jos, eu intru în Viorel, Gini intră în mine și cădem cu toții, voi oameni. Dar rostogolul, bum, bum, bicicletele, înțelegeți? Vă dați seama ce a fost acolo, unul peste altul, așa, amestecat. Băi, Gabi, ce ai făcut, mă? Noi acum am cășunat pe Gabi. Ce ai făcut, băi, frate, zic? Bă, dar nu știi să mergi pe bicicletă? Ce să merg, bă? Și auziți ăla julit pe picioare, pe la cot. Și noi la fel, eram varză făcuți. Varză. Ce ai făcut, băi, Gabi, băi? Băi, ce vorbești, mă? Băi, Bogdane, ce, tu te iei de mine, zice. Din cauza ta s-a întâmplat toată asta, băi, zice. Din cauza ta mi-am rupt piciorul, băi, mi-am rupt mâna, mi-am rupt... Mamă, băi, oameni. Și zice Gini, băi, nu mai e, mă, timp aici să ne certăm. Noi n-avem timp să ne certăm, noi n-avem timp să ne luăm în gură unul cu altul. Haide, ridicați-vă repede, luați tot ce ești, că vine ăla acum și ne omoară, pune parul pe noi. Alo! Când am auzit de par, băi, oameni, ne-am luat bicicletele de acolo de jos și am plecat. Am ieșit de acolo din porumb, mă rog, am ieșit la asfalt. Mamă, vă dați seama, curgea sângele pe noi. Eu m-am julit pe la cot, pe picioare,
Gabi la fel, Viorel la fel, Gini, băi, oameni, deci vă dați seama, eram zgâriați, făcuți varză. Mamă, și ne, atunci, pe moment, nu ne-a durut. Dar după vreo 2, 3, 5 minute am început usturimile alea. De capul meu. Și cocenii ăia, vă dați seama, ne-a tăiat, ne-a zgâriat și cocenii și tăietura aia de cocean e, hai de mine, te seacă la inimă. Și ajungem la șosea, măi, oameni, și Gabi zice, băi, eu dau încolo de roată, scot cauciucul și merg pe geantă. Gini ce zice? Bine, măi, Gabi, hai, mergi pe geantă. Și scoate cauciucul, măi, oameni, de la asta și merge pe geantă. Mă dați seama, cu usturimile alea, întoarce-te tu înapoi până la Giurgiu, 25 de kilometri. Ma! Ce să mai, ăștia îmi spuneau pe drum, băi, Bogdane, cum ai putut, mă, să faci așa ceva? Băi, frate, zic, mi-a fost sete. Mi-a fost sete, băi, îmi pare rău, zic, dar mi-a fost sete. Băi, zice, tu, mă, care nu bei. Ei mă știau, măi, oameni. Ei mai beau așa cât o bere, mai un vin, mai un alta. Eu nu, înțelegeți, nu aveam. De mic n-am avut-o eu cu astea. Nu, băi, zic, n-am mai putut de sete. Băi, Bogdane, băi, ce ne-ai făcut? Băi, dar nu puteai, mă, să ne spui că mai luam bere. Băi, de ce nu ți-ai luat, mă, de acasă, mă, zice, bu, bere la paznic. Băi, Gini, eu știi, frate, că nu sunt cu băutura, nu sunt cu astea. Dar mi-a făcut poftă, băi, zic, după ce am mâncat, mă, zic, berea aia lângă bine, zic, n-am rezistat, mă, n-am rezistat. Băi, oameni, și plângea Gabi, mă, de ce nu stura, băi, oameni, și Viorel la fel. Eu ce să plâng, că era vina mea? Ați înțeles? Și eu eram zgâriat rău de tot. Rău, vai de mine. Cred că cel mai rău dintre ei, eu am fost. Și am plecat, băi, oameni, de acolo și ușor, ușor am ajuns acasă. Și acum când am ajuns aici, pe Argeș, vă spun sincer, când mi-am adus aminte, am zis că neapărat trebuie să vă povestesc întâmplarea asta. Sper să vă fi plăcut și vouă. Și dacă v-a plăcut și considerați că merit, să-mi lăsați un like, un coment frumos, să distribuiți. Și v-am pregătit, o să vă povestesc foarte multe întâmplări din viața mea de acolo, din Spania. Am foarte multe să vă povestesc. Ce să vă spun, măi, oameni? Foarte frumos. Vreau să vă spun că m-am relaxat foarte mult. Foarte mult m-am relaxat aici. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine. Vă salut cu respect și să dea Dumnezeu să ne vedem cu bine la următorul vlog. Vă pup și vă salut cu respect, prieteni. Ciao.